Hai să mai bem! Dă-o mai, stai să dau mai știu, stai să dau mai știu. Ce mai fac, bro? Fac ceva, bro, de să vezi la asta. Stai și să sună telefonul. Oh, cred că e pentru tine. Iar mă caută ăștia că sunt nebunesc. Da. Șeful, dai. Alo. Da, mă. Ce vai eu cum ar fac? Bine astăzi. Stai, tu mai târziu că am o problemă. Stai așa. Dar nu-l șeful. Ce faci, nebunule? De la vaccină. Stai jos. Cum a fost drumul? Se poate bine. Stai jos, văd că iar ai fost. Hai că ceva femeie. Ceva femeie. Da, normal, hai femei. Hai cu femeia, hai cu femeia. Băi, Cocoș! Ala șeful. Ia aici aștept ți-am adus femeia șeful. Îți convine de aștept, ce zici? Nu pentru mine, pentru prietenul meu. Ia uite, frate. Face! Pleacă-te un pic, gătică. Așa, așa. Luați ideea. Asta puțin, mă. Da, până la capă, Pentru tine, prietene, pentru tine. Pentru tine. Stai lângă el. Face, ia stai lângă el. Stai lângă el. Asta pentru imediat te cum pentru prietenul de la vezi, dau și de acum una. Vezi, te puritam ca să ai grijă. Asta era. Ia uite pe următoarea. Uite aia. Ce faci? O mișcare, te vedem aici. Ce faci? O mișcare, o mișcare. Bă, nu mă. Convine de ea. Nu mi-a luat pe Ce zici? pentru el, pentru el. Ia stai pe lângă ea. Adă-mi drag, pentru tine, pentru tine, pentru tine, Hai să jos. Cate pentru mine, uite festul. Îmi pare rău că pentru tine. Uite. Pentru ce prieten al meu. Dă-l aici. Pentru cine? Pentru tine, șeful. Nu, pentru prietenul meu. Pentru ea. Pentru el. Da. Bun, șeful. Dar două femei unde sunt? Mă duc să aduc imediat. Nu te mă. Păi da, e mai bătrână pentru tine. Dați-l pentru mine. Sănătate. Nu, că să lasă decât să custă. Dă-te, mă, Aceasta e următoarea femeie. Ce zici, convine Tepi? Băi, nu știu ce mă duc să te dă, să cam ăsta.